În 36 de ani, România nu a condamnat pe nimeni pentru mineriadă. Niciun vinovat. 4 morți împușcați. Peste 1300 de răniți. Sute de oameni bătuți pe stradă. Sedii distruse, ziare incendiate. Niciun vinovat. Nu a pedepsit pe nimeni. Încă. România, draga mea, nu am terminat cu tine. Dacă ți-a schimbat ceva perspectiva despre țara asta, dă un like și abonează-te. Săptămâna viitoare începe o nouă serie. Cazuri noi, adevăruri noi. Tot ce vrea România să uite. Dar nu uită. Nu lasă să se uite.